timpul spun asta. Cred că relațiile sunt, nu știu, instrumentul prin care ne putem cunoaște cel mai bine. Chiar cred asta. Dar și instrumentul ăsta poate fi folosit până într-un punct, pentru că relația în cuplu înseamnă doi. Și inițial este despre ambii. Și de asta te întrebi comunicare și așa. Adică când ambii sunt conștienți de mecanismele lor și tot timpul în relație așa se întâmplă, că e pe bază de rezonanță, că vrem sau nu vrem, tot timpul unde o să fie cineva pe plus, cineva este pe minus, formează un echilibru din treaba asta. Esența este ca fiecare să ia din ce are celălalt mai mult, ca să se descopere el mai mult. Deci tot timpul este despre asta, dar se ajunge în punctul în care, cum ai spus tu, aveți partea asta de comunicare, ambii sunt deschiși și funcționează un timp. Pentru mine, când spui că funcționează un timp, arată că ambii sunt un pic conștienți măcar. Pentru că sunt situații în care ușa este închisă în partea cealaltă și acolo deja, adică nu poți decât să înveți să accepti o situație neplăcută. Dar când un timp merge altfel, înseamnă că este capacitate în ambii ca ceva să funcționeze. Doar că asta merge, se hrănește cu energia discuției sau cu dorința de a fi bine. Și apoi cere ca ceva fiecare să facă altfel. Și dacă tot timpul este un timp bine, după care totul revine exact în punctul în care a fost, de acolo ține de fiecare ce crede că are de învățat în viața asta. Fie că să accepte până, sau fie să plece. Dar da, dintr-un punct, fără a schimba ceva la tine, schimbarea însemnând a vedea și a recunoaște în primul rând că există la tine. Și apoi de a face ceva concret este necesar în relație, adică nu ca să fie ambii împliniți, că așa, da, poate să meargă mult, da. Deci nu e puțin ceea ce povestești tu. Un subiect pe care încă îl dezbatem între noi, l-am readus în discuție azi dimineață în mașină când veneam către întâlnire. I-am propus asta soției, cum că relația de cuplu sau de asemenea absența, un mare om pe acest pământ a spus că relația de cuplu, prezența mai exact unui partener sau absența unui partener din viața noastră spune foarte multe lucruri. Și mergând mai departe, aș spune lucrul acesta că partenerul nostru sau lipsa unui partener ar fi cea mai profundă oglindă a ființei noastre. Pentru că, vedeți, pe oricine, orice om am întrebat pe acest pământ sau pe majoritatea, dacă întrebăm de relație, cum e relația, cum merg lucrurile acolo, de ce e atât de greu? Este pentru că sunt foarte multe energii angrenate acolo. Nu întâmplător atragem pe cineva în viața noastră, mai ales când e vorba de a împărtăși o viață sau niște ani împreună. Da, acolo sunt multe lecții și trebuie o dedicare și o asumare completă a realității noastre, în primul și în primul rând ca și indivizi. Adică în momentul în care mi-asum că orice ar fi, orice s-ar întâmpla, este pentru cunoașterea mea. Și în momentul acela deja anumite lucruri sunt luate de pe spatele, de pe umerii celuilalt. Adică face ceva, sigur, ceea ce e de împărtășit în relație trebuie în continuu comunicat, dar apoi când mă întorc la mine să fiu conștient că dacă celălalt a făcut ceva, mi-a provocat ceva, mi-a cauzat ceva în interior, acolo e treaba mea să văd ce e cu lucrul acesta. Și în același timp este această lume, este această dimensiune în care o relație poate însemna și creație. De fapt, în fiecare moment creăm ceva, atât individual cât și, de exemplu, noi aici împreună creăm un spațiu astfel încât această întâlnire să se desfășoare. Dar și această creație arată în acord
cu gradul de conștientizare al celor prezenți. Adică, revenind la o relație, casa, copiii, dacă sunt, și tot ceea ce există de jur împrejurul celor doi sunt o creație a celor doi. Și de aceea, dacă ne este greu să pătrundem în interior, trebuie să deschidem doar larg ochii, să-l vedem pe celălalt. Ce face celălalt acum? Să înțeleg că în momentul acela, la un anumit nivel, o celulă din ființa mea, o energie din ființa mea se manifestă ca celălalt. Cum e lucrul acesta? Pentru că dacă nu ar fi în interiorul meu, nici măcar n-aș putea să o văd, n-aș putea să o recunosc. Poate că nu e atât de la suprafață sau atât de evidentă. Poate că nu capătă neapărat nuanța care o capătă în manifestarea celuilalt, dar cu siguranță sâmburele acelei energii se află în interiorul meu. Pentru că celălalt există în realitatea mea, iar eu exist în realitatea celuilalt. De aceea, dacă am putea să punem pe fiecare dintre noi să descrie, de exemplu, această sală, descrierea fiecăruia va fi diferită. Adică ne aflăm într-un singur spațiu, dar în același timp, simultan, ne aflăm în fiecare spațiu pe care îl percepe așa cum îl percepe fiecare dintre noi. La fel este și într-o relație. Două lumi, două universuri se întâlnesc. Și cu cât este gradul de conștientizare mai mare, cu atât universul comun pe care aceștia îl creează devine mai mare. Dar necesită responsabilitate, necesită asumarea totală a experienței.